și-mi pare că am îmbătrânit în umbra unor vorbe goale ce sufletul mi l-au hrănit. Și mi-amintesc doar cu tristețe de acele vremi ce au sădit în mine doar neliniști care o viață întreagă m-au rănit. Am plâns, am râs, dar n-am pierdut speranța unui vis de dor. Mi-am încuiat în mine lacrimi și în suflet astăzi un izvor de fericire, bunătate, cu har dumnezeiesc și blând. M-am lepădat de oameni care mi-au tot furat ce aveam mai bun. M-au înșelat fără regret, cu zâmbet fals și plin de ură. A lor trădare o simt în piept și azi, ca spinii din pădure, iubesc copacul care plânge și simt privirea tristă în jos. Îmi scot bocancii din picioare și simt chemarea fără rost. O lume întreagă plânge trist prin vântul aspru din uitare. O voce dintr-un vis târziu doar mie mi-a șoptit: te doare. Mă doare o trădare veche, cu glas slăbit i-am reproșat: uita voi până și privirea-i și glasul ce m-a dezmierdat. Simt spini în partea stângă azi și sângeresc că ce-am iubit, dar n-am primit decât venin. Am renegat tot ce-am dorit, aceeași ochi ce am iubit, cu duioșie și când doare. În mine și-au înfipt trădarea și simt cum sufletul îmi moare. Nimicul doare și nimic, căci așteptarea n-are sens. De nu poți dărui iubire nici când nu ai să dăi, nu ești. Aprind prin noapte doar făclii și spiritul mi-l țin sub pază. Sărut doar urmele de cui și nu vreau sufletul să-mi vadă. E plin de cicatrici rămase în urma vieții și-a trădării, străine mici și visele uscate, rădăcinile un cânt duios din depărtare. Îmi mai trezește în mine dor, e dorul meu de libertate și mi-l iubesc chiar de-am să mor.